Uite ce-o călșire, uite. Uite ce fain e ăla, bă. Nu ui, băi, au sfriat. Căcă el. Ăla-i flocos. Hai, fain. Hai, fain. O, ăla da, frate. Și le îmbrăcă și le vreți. Hai, de când? Ui, la pulă ăsta nu mă râde, uite el. Uite. Flocea. Ce faci, bă? Băi! Flocea! Flocea! Câști, mă! Câști, mă! Dar el s-ar vine să se joace, mă! Stai cu minte! Stai cu minte, pulă! Ăla nu mă râde, ui la onu! One, stai cu minte că te încolțesc ăștia! Nu, pula, că ce dismare are! Hai, e, ți-i lutat! Ia, eu gata, bă! Nu le poți, ia uite, hai! Hai, tu! Eu cum mă zic, cuști, mă! Nu se strigă! Stai cu minte! Mă cunosc, e ca pe tine! Ce-o, bă? Bă! Bă, am mult, bă! Frumos, Ia uite, stai cu mine! Salut! Spera, cunosc ăla mușcă? care toți mușcă, bă! Mușcă dragă ăsta! Viați-i! Da, mă! Așa, bă, arată! Ce cu creta că-l vorbește? Dar nu filmam atunci, am când o dat cu gălea asta. Ce? Nu filmam atunci. Pe frigul ăsta, auzi, nu? Au zis că dormea noții. Capa ta, bă, ce vrei, că s-a și... Uite ce vine Flocea. Mai nu-mi plac motociclă, mă, că m-a făcut dacă îți dau care să eu. Ce-a arată? Nu? Ce spune că nu-mi plac dracu din doce. Ia, ce băut, nu, mă? Ce?